Astăzi, iar la treabă, aveți în fața dumneavoastră câțiva prunișori care au crescut din rădăcinile celorlalți, prunii mai mari, și astăzi vreau să-i curăț, să le fac o coroană și să încep să-i îngrijesc, pentru că ei nu au fost curățați până acum, nu i s-a format o coroană în primii ani. Sunt destul de bine crescuți, undeva la 3-4 ani, ceilalți 2-3 ani, și când aveți prunișori prin livezi care au crescut așa din rădăcină sau eu știu, i-ați lăsat din coasă, cum spunem noi, adică când cosiți, lăsați acei lăstari și o să crească, încercați să le faceți coroană în primii ani, pentru că odată ei crescuți o să fie destul de dificil și să știți că de multe ori au de suferit pomii când tăiem masiv din ei. Acest prun gras românesc, este des întâlnit prin livezile oamenilor, mai ales în zonele de deal, pentru că acolo îi merge foarte bine. Fructele fiind folosite în general la țuică, pălincă, plus vestitele prune lojnite, prune pe gratie, cum se făceau înainte, prune opărite, compoturi și, mă rog, mai multe produse care se fac din fructele acestor pomișori. Deci, noi trebuie să-i formăm o coroană, să îi dăm o creștere. Cu timpul, unii care sunt mai bătrâni ori să dispară și ori să rămână ei, așa că haideți să încercăm să-i facem ceea ce ar trebui să facem cam toți prin livezile, prin grădinile noastre, adică puțin atenție să fie acordată tuturor pomișorilor care au crescut de bună voie sau dacă nu i-am plantat noi. Ok, deci în primul rând dumneavoastră observați că el are creșteri aproape de bază. Deci el are mai multe creșteri. Aceste creșteri sunt niște creșteri nedorite. Din acest motiv este recomandată orbirea mugurilor. Am un clip postat și arăt în acel clip ce trebuie făcut în fiecare primăvară când ați plantat un pom. Deci toată partea inferioară, tulpina mai bine spus, unde avem creșteri anticipate, adică dau niște lăstari sau niște muguri, noi trebuie să-i rupem, să nu-i lăsăm să crească, ca pomul să se dezvolte în partea superioară, să îi se formeze coroană. Deci aceste creșteri care eu le am mai la bază, o să le elimin. Și am ajuns în zona în care încep să-i formez coroană. Deci partea până la sol avem undeva la 40 cm și trebuie să-i formăm coroană. Păi, în primul rând, el, vedeți, a crescut foarte mult, garnisite cu ramuri, dar mai bine spus, cu niște spini, ceea ce arată că pomul deja începe să-și formeze anumite ramuri de rod, ramuri care ne vor ajuta pe viitor. Printre acești spini pe care îi vedeți dumneavoastră crescuți pe aceste ramuri ale pomișorului, noi nu o să-i curățăm și nu este indicat să-i curățăm. Noi o să căutăm să tăiem decât ramurile anuale de tip lacum, cum este cel de aici și cel de aici. Sunt niște ramuri care cresc vertical și acele ramuri nu prezintă rod, cât niște muguri vegetativi, adică efectiv o să formeze niște frunze. În viitor pot deveni și ei, la rândul lor, ramuri de rod, dar în viitor. Deci acești lacom, cum îi spun eu, trebuie să-i curățăm, nu trebuie să-i lăsăm. Acești lacomi, în general, la prun, sunt bine de curățat în perioada verii. Prin acea tăiere în verde, vara, eliminând acei lacomi, evităm anumite probleme de sănătate care se pot ivi în momentul atacului anumitor boli. Încercăm să facem cât mai puține tăieri, dar unele sunt necesare. Încercăm să tăiem mai mult încep pentru a evita îmbolnăvirea anumitor ramuri principale. Vedeți, aici avem o șarpantă, o subșarpantă care a crescut, aici o viitoare șarpantă, deci am avea 1, 2, 3, 4 șarpante, să spun, la primul etaj. Încercăm să-i facem o coroană etajată, o piramidă etajată, să spunem, care se diferențiază prin formarea anumitor etaje bine stabilite în distanță și șarpantele sunt poziționate în jurul axului. Ax care, observați aici, este format
din două părți și o să fiu obligat ca la o parte să renunț. Aici eliminăm anumite ramuri care sunt crescute, dar vom folosi tăierii încep și o să scurtăm, o să limităm creșterea acestor șarpante care au crescut destul de mult prin aceste tăieri încep, generând anumite creșteri anuale, dar acele creșteri care ne vor ajuta să echilibrăm cumva zonele unde noi curățăm. Adică asta în viitor. Deci și aici vom curăța tot într-un încep, anumite rămurele care mai sunt uscate și limităm creșterile acestor șarpante. Deci aici ar fi cam un etaj. Avem și ramuri anuale, ramuri care au crescut, dar nu sunt roditoare. În general, la ramurile anuale, când vorbim de sâmburoase, nu prea umblăm. Adică sunt ramurile care vor rodi sau se pregătesc pentru anul următor să rodească. Deci indicat e să nu umblăm la ele. Și începem să mai curățăm anumite zone care prezintă creșteri destul de masive. Observați, am ajuns la al doilea etaj, care la fel avem 1, 2, 3, 4 șarpante. Și acum să încercăm în partea superioară să limităm creșterea prin tăieri încep lung, și părțile care sunt de sub schelet vom încerca niște tăieri încep scurt, ca să creăm posibilitatea altor ramuri să dezvolte și să ne ajute pe viitor la formarea coroanei. Avem un ax care este sănătos, arată bine. Acesta prezintă niște mici crăpături datorate oscilației de temperatură de pe timpul iernii și, în ultimul rând, acest pom este plantat într-o zonă care nu se drenează bine și acest lucru, mai ales în perioada rece, dezavantajează pomii care sunt crescuți în aceste zone. Avem aici un ax și cel de-al doilea ax. Acesta este concurent. Încercăm să renunțăm la unul dintre ei. La care vom renunța? Păi, indicat ar fi să renunțăm la acesta, pentru că are câteva semne de boală, dar nu vom renunța în totalitate. Eu o să-l opresc, să vedem anul viitor ce o să dea din el, doar că aici, în această zonă, o să caut să elimin o parte din ramurile care le văd că au semne de boală. Puteți să vedeți și dumneavoastră. Deci au semne de boală. Scurtăm în câțiva cec, dăm posibilitatea pomului să dezvolte și anul viitor să creeze, să genereze creșteri care ne vor ajuta în rodire. Aici această ramură, în prima fază am vrut să o păstrez, dar acum am observat că la fel prezintă niște zone afectate, deci trebuie să o elimin și aici vom folosi o tăiere cu un cep scurt. Aici avem o deviere cu un cep lung, câteva ramuri de rod, deci cam ceva de genul arată acest pom acum. Am urmărit pe partea superioară, acolo undeva în stânga, sunt câteva rămurele care indică că anul acesta o să rodească, dar în rest pomișorul nu arată destul de bine. Sper ca prin această tăiere să-i fi redat puțină vigoare și urmărim ce se va întâmpla în viitor. Prun gras românesc, recomand. Dacă aveți zone unde vreți să înființați vreo plantație, eu știu, vreo livadă, încercați și acest soi, pentru că sigur vă va ajuta cu fructele lui, niște fructe destul de bine dezvoltate, dulci, zemoase, și pot spune că ies o țuică sau o pălincă nebunie. Creștere masivă și în acest caz, un prunișor de vreo 3 ani. El s-a dezvoltat, săracul, destul de bine, dar din păcate n-a avut cine să-l curețe, așa că o să-l curăț eu. O să fac câteva modificări coroanei, doar că toate tăierile pe care o să le fac doar în cepi, să generez niște creșteri noi, creșteri care mă vor ajuta pe viitor să realizez o tăiere de formare completă a coroanei. Acum încercăm să-i dăm o formă. Vedeți, el are o creștere destul de solidă
Și prin aceste tăieri pe care eu o să le fac, o să dau posibilitatea ca el să-și refacă coroana. Cep lung, cep lung. De aici o să avem niște creșteri, să vedem ce putem realiza. Aici avem o ramură care crește greșit, este concurenta acestei ramuri pe care la rândul ei o să o scurtăm tot într-un cep, dar de data asta un cep scurt. Să vedem ce ne dă pe viitor. Aici scoatem acea ramură cep, cep, la fel un cep lung, scurtăm, eliminăm, cam asta este tot. Vom încerca să vedem în anii viitor ce o să dea din aceste tăieri pe care eu le-am făcut, pentru că generând noi creșteri putem să le rezolvăm și lor coroana cum ar trebui. O să mergem și la celălalt să vedem ce facem. Acesta este la fel de bine dezvoltat, trebuie să-l observați. O să încercăm să-i facem și lui o coroană cu ax, spun eu. Avem un ax care văd că este dezvoltat destul de bine și multe ramuri crescute. Acestea sunt uscate pe care eu le scot la inel. Să încercați să nu tăiați foarte mult la inel la aceste soiuri, pentru că în general sâmburoasele sunt destul de sensibile la anumite boli și puteți avea neplăceri. În cazul în care aveți creșteri verticale, ramuri de un an, lacom, care nu rodesc, din această cauză aceste creșteri care le avem noi în urma tăierilor pot fi creșteri anuale în lacom, care lacom nu vor rodi în acel an, rezistă doar muguri vegetativi, și creșteri în ramuri de rod, niște creșteri care noi ni le dorim, dar acestea pot fi numai în cazul în care, de exemplu, cum avem aici un spin și din el pleacă o anumită ramură care pe viitor o să rodească, noi îi stopăm creșterea, tăiem într-un cep scurt și atunci de aici, de aici și de aici o să crească ramurile și o să dezvolte ramurile de rod. Haideți să-l curățăm și pe acesta. Încercăm să lăsăm puțină lumină în interior. Mai scurtăm din prelungirea șarpantelor, pentru că vă dați seama, el a crescut foarte mult. Și încercăm să le limităm creșterile prin tăieri de reducție, tăieri care nu o să mai lase pomul să crească foarte mult în înălțime. Aici la fel scurtăm cu ieșire spre lateral, la fel aici un cep scurt să vedem ce dă. Deci ceva de genul trebuie scurtat. Și aici avem axul cu o grămadă de creșteri care se vor dezvolta, vor rodi în cazul prunilor și să vedem ce îi facem aici. Păi avem un ax concurent și o creștere destul de viguroasă. O să eliminăm acest ax concurent într-un cep. Aici eliminăm la fel într-un cep scurt și să limităm și creșterea, care o să o fac undeva aici, printr-o tăiere cu ieșire în lateral într-un cep lung. Priviți. Și cam așa arată și acesta. Deci am curățat primul prun. Îl vedeți dumneavoastră aici. Cel de-al doilea. Al treilea. Și al patrulea.